Bună și bine ați venit pe Tarotada. Astăzi vreau să facem previziunile lunii martie pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent, descendent sau oricare altă planetă de pe harta dumneavoastră astrală în zodia Săgetător. Și să vedem ce vine către voi în această lună. Săgetător, martie. Și mesajele au și venit. Trebuie să accepti o situație, un lucru, o persoană. Dacă a făcut ceva, trebuie să accepti, să o ierți, să o înconjuri cu iubire și să o lași. Dacă tu ai greșit cu ceva, acceptă. Atât ai putut în acel moment. Întreabă. Aici sunt întrebări. Întreabă, cere ajutor dacă ai nevoie de o ghidare, dacă ai nevoie de un sfat al unui specialist în orice domeniu ar fi, pentru că aici persoanele vor veni să te ajute atâta timp cât tu ceri ajutorul. Vor veni imediat. Accept aici, probabil sunteți într-o situație mai puțin favorabilă. Vom vedea despre ce este vorba. Acceptare. Legea atracției, dragilor, aici. Trebuie să lucrați, să cereți Universului dacă vă doriți o îndreptare a lucrurilor, o clarificare de situație. Haideți să vedem. Manifestați, co-creați. Săgetător, martie. Wow, 10 de aer. Și justiția. Eliberarea și asul de foc. Magicianul, ce frumos! Și 6 de pământ la capătul setului de cărți, 3 de foc, dragul meu săgetător. Aici ai suferit mult, ai avut aici un colaps, un blocaj, o situație care te-a marcat. Poate ai pierdut pe cineva drag sau poate cineva a plecat din viața ta. O despărțire, un sfârșit, un final care ți-a adus multă suferință. Văd multe cărți de sfârșit și trebuie să accepti, Universul îți spune, este un final natural. Dacă ai avut o persoană dragă în viața ta și persoana a plecat, a plecat pentru că a încheiat un ciclu de viață. Ai învățat, a învățat ce a avut și a trebuit să plece. Trebuie să accepti și să începi să manifesti ce îți dorești tu cu adevărat. Să înveți din lecția pe care ai avut-o. Aici ai avut o lecție de învățat, dar a venit momentul eliberării. Aici sunt sfârșituri și libertate. Aici aveți tot eliberare. Doar că aici renașteți din propria cenușă. Ce a fost cel mai greu a trecut. Mai greu de atât nu se poate, dragilor. A trecut. Liniștiți-vă, trageți adânc aer în piept și mergeți mai departe, pentru că aici se întrevede un nou început fantastic, o reechilibrare a voastră, o schimbare totală de situație prin acceptare. Acceptați că ce ați trăit, a fost menit să se întâmple, ca să puteți crește, ca să puteți să învățați. E greu, pentru că evoluția prin suferință este cea mai grea, cea mai anevoioasă, dar aici v-ați eliberat, aici ați închis karme, ați închis lucruri grele și v-ați eliberat. Ați plătit, poate, karme ale familiei voastre, poate din alte timpuri, din alte vieți, sfârșituri, transformare și eliberare, libertate. Aici începi să-ți simți libertatea, pentru că Universul face justiție. Aici este karma și vine. Poate aveți un avocat căruia vă adresați. Aici aveți o dreptate care se face pentru voi, o karmă care s-a plătit
și acum trebuie să primiți ce meritați voi. Aici nu simt că a fost karma voastră. Ați dus un bagaj din familie. Ați dus ceva pe umerii voștri care v-a ținut. Aici sunteți în defensivă și balanța se echilibrează. Nu mai lăsați nimic la voia întâmplării. Vă luați puterea înapoi și mergeți mai departe, pentru că toate lucrurile se vindecă. Aici aveți un 3 de foc. Priviți mai departe de această situație, vă extindeți orizonturile și aveți o altă viziune asupra acestei situații. Această suferință o închideți, pentru că a fost greu aici și nu mai vreți. Este o pierdere, a fost o pierdere grea, indiferent despre ce ar fi vorba. Poate fi și pe plan material aici o pierdere. Dragilor, dacă ați pierdut aici niște bani, nu vă mai gândiți la ei. Acceptați situația. Oamenii fac banii, nu banii fac oameni pe oameni. Nu-i fac banii pe oameni. Este invers. Trebuie să învățăm să iubim oamenii și să folosim lucrurile. Și nu invers. Aici veți face acest lucru, veți începe să vă iubiți pe voi în primul rând și să vă extindeți viziunea, să vedeți lucrurile un pic diferit. Aici vine către voi o eliberare, vine către voi o vindecare. Vedeți, vă întindeți aripile și plecați mai departe de această situație tristă. Aici sunt sfârșituri, este transformarea voastră. Încheiați aceste cicluri grele și vă echilibrați. Echilibrându-vă, însănătoșindu-vă, vine către voi un nou început. Ce se întâmplă aici este o magie. Condiția este să acceptați situația așa cum a venit. A venit, a trebuit să o trăiți. Acceptați-o și mergeți mai departe, pentru că aici aveți noi viziuni și noi oportunități care vin acum către voi. Aici puteți să întâlniți persoane în Taur, în Balanță, în Scorpion. Persoane bune, benefice, care vor aduce magie în viața voastră. Persoane care vă vor ajuta să depășiți acest impas. Aici văd vindecare, văd echilibrare. Văd o corectitudine care se face pentru voi, o reparare a unei greșeli. Suferința nu poate să vă dea nimeni înapoi, dragilor, nu poate nici să vă ia nimeni, nu poate nimeni să întoarcă trecutul, dar puteți să vă însănătoșiți și să mergeți mai departe cu sufletul deschis spre o nouă poveste. Poate fi de iubire, poate fi pe plan financiar, aici vă echilibrați, întâlniți o persoană generoasă, caritabilă, bună, onestă, care să vă ajute. Cereți sfatul unui specialist, cereți ajutorul, pentru că îl veți primi în această perioadă, vă spune și această carte. Acceptați și manifestați în viața voastră tot ce vă doriți. Aici aveți și această carte în care trebuie același lucru, vă spune, să vă uitați în trecutul vostru și erorile, greșelile, neînțelegerile, să le acceptați, să le înconjurați cu iubire, să vedeți doar iubirea din acea situație. Oricât de grea ar fi acea situație, trebuie să aibă și o parte bună. Partea bună poate fi că ați făcut o greșeală și ați învățat din ea. Nu o veți mai face niciodată, știți că orice acțiune are și o reacțiune și vă gândiți de mai multe ori. Atrageți în viața voastră ce vă doriți, pentru că aici este o magie. Aici se schimbă totul. Renunțați la un trecut greu. Procesele sunt câștigate, dacă aveți procese, lucrurile sunt făcute în beneficiul vostru. Aici săgetătorii au parte de un moment de reechilibrare, de repunere pe planul vieții voastre corect.
Și vine un nou început. Aici sunt sfârșituri, aici este un nou început plin de pasiune, creativ, oportunități care vin acum către voi. Va fi bine pe orice plan, financiar văd în primul rând și pe planul sănătății. Dacă aveți aici probleme, se rezolvă. Nici nu veți ști cum. Aici aveți magicianul. Se întâmplă ceva miraculos peste noapte și soluțiile vin, se găsesc. Aveți multe oportunități care se îndreaptă acum către voi. Haideți să vedem. Ați depășit un impas aici, o situație grea. Felicitări pentru că vă îndreptați către o realizare mare. Aici trebuie pe tine să te tratezi cu respect, să te iubești și să stai drept în fața credințelor tale. A fost un protest aici început. Ai început o mică revoluție, ai început să te răzvrătești. Nu mai vrei aceste situații și le închizi. Și te privești în oglindă și te vezi așa frumos cum ești. Știi că poți, știi că meriți, știi cine ești în propria ta viață. E frumos aici pentru voi, doar că ați depășit lucruri destul de grele. Dar vine frumusețea, dragilor. Priviți departe pentru că veți ajunge departe. Atrageți în viața voastră tot ce vă doriți. Lucrurile se întâmplă cu un scop. Nu există coincidențe. Vine cine trebuie în viața voastră și vă ajută. Cereți ajutorul. Este un sfat de la aceste cărți, dacă aveți nevoie. Haideți să vedem și din zaruri. Vine bucuria, dragilor. Aici ați avut o persoană rea. Ați avut energii negative care v-au întristat sau o veste proastă pe care ați primit-o. Ceva greu s-a întâmplat aici și a trebuit să depășiți acest moment. Că ați vrut, că n-ați vrut, a trebuit să treceți prin ceva și ați trecut greu, încet, anevoios, doar că acum este momentul. A fost timpul. A trebuit să trăiți o karmă, să treceți prin ceva greu. Acum este timpul să vă detașați, să priviți din alt unghi problema, să priviți situația diferit și să puneți bucurie pe această situație, să aduceți bucuria în viața voastră. Dragilor, tot magia aveți aici. Ceva magic vine către voi. O frumusețe, o bucurie, ceva ce vă bucură sufletul. După atâta suferință vine bucuria în viața voastră, vine magia. Se schimbă totul la 180 de grade. Poate conștientizați că situația pe care ați avut-o de fapt a fost în favoarea voastră. Să învățați o lecție, să se întâmple ceva. Și s-a întâmplat ceva greu, dar într-un final benefic pentru voi. Aici este binecuvântare. Și viață bună este copacul și un destin sănătos, frumos, care se scrie acum, acest nou început care vine către voi. Poate fi alături de o persoană, poate mergeți și cereți sfatul unui avocat, a unui consultant și între voi se naște o poveste de iubire. Poate fi, e ceva magic și este predestinat. Va fi de bun augur și de lungă durată. Aici este o poveste frumoasă, o poveste tristă cu final fericit, care se termină frumos. O să vă râdă sufletul de bucurie. Aici veți trăi o magie, veți trăi un moment de epifanie. Acceptați ce a fost mai greu, a trecut, acceptați că a trebuit să trăiți și momente mai puțin bune. Pentru că vine bucuria, dragilor, vin zâmbete, vine bucuria sufletului către voi. Aici vă bucurați mult de tot ce sunteți și că ați putut depăși niște momente grele. Aveți aici ați așteptat acest moment, l-ați așteptat mult să se închidă această karmă, să se închidă aceste greutăți. Lucrurile s-au finalizat, ați trecut, ați depășit, bucurați-vă, fiți mândri de voi pentru că meritați.
și Universul vă oferă un nou început, echilibrat, frumos, corect, așa cum meritați. Este o lună a schimbărilor radicale pentru săgetători. Privește-te în oglindă și reinventează-te, pentru că aici poți. Ridică-te și pleacă mai departe, pentru că ce a fost de trăit, ai trăit deja. Cu vibrație joasă, lucrurile s-au închis. Acum mergi către o bucurie, către un nou destin magic. Este o frumusețe ce vine în această lună pentru voi. Vă iubesc, vă îmbrățișez cu multă căldură și vă doresc o lună de vis. Vă pup, pa, pa!